Pentru că ai zis că trebuie să te învețe ceva în poveștile tale, pe care, apropo, le știu pe toate. Copilul meu are 6 ani jumătate și a crescut cu poveștile tale. La fix. Da, la fix. Ai pus în prim plan educația caracterului. Susții mereu în aparițiile publice că trebuie pusă educația caracterului înaintea educației academice. Ai umplut un gol în literatura românească pentru copii și ai vorbit pe înțelesul micuților despre virtuți. Dar ce sunt aceste virtuți, de fapt? Știi, Einstein a spus că dacă nu știi să explici ceva într-un mod simplu, înseamnă că habar n-ai despre ce vorbești. Și am plecat de la ideea asta. Am plecat de la ideea de a explica copiilor despre virtuți pe limbaj pe care ei să poată să-l înțeleagă și le-am spus, le-am transmis prin poveștile mele că virtuțile sunt niște puteri interioare. De fapt, cuvântul virtute vine din latinescul virtus. Virtus în latină înseamnă putere. Și în momentul în care copiii, dar și noi ca adulți, înțelegem că o virtute este o putere, atunci perspectiva se schimbă și îți dai seama că a fi răbdător, a fi iubitor, a fi generos, a fi recunoscător, a fi bun, e o putere, nu e o slăbiciune. E o putere extraordinară. E mult mai ușor să fii rău. Trebuie să fii puternic ca să poți să fii bun, mai ales în lumea în care trăim. Când copiii înțeleg lucrurile acestea, se schimbă perspectiva, cum am zis, se schimbă paradigma și e mult mai ușor e mult mai ușor pentru noi părinții și educatorii să creștem copii frumoși. Pentru că asta e misiunea noastră, de părinți, de educatori, profesori, oricine este implicat într-un fel în educația copiilor, știe că misiunea lui este de a dărui lumii un alt copil frumos.